Salutare oameni! Salutare oameni buni la un nou video. Stai un pic. Pot să intru și eu pe tableta mea pe ăsta? Salutare oamenilor! În acest video clip o să explic situația, o să explic de ce eu cred că mă cenzurează Google. Și de ce eu cred că Google îți citește mintea și ei au intenții nocive. Asta știu. Deci, dați-ți în gură odată. Deci prea greu, bă, doamne, scuzați-mă. Deci eu cred că Google are intenții nocive este pentru că Oh my god. ei au intenții nocive și Geometry Dash pe fundal. Fuck you, bro. Dacă mă intri pe Minecraft ăsta, civiliza cu... o să explic. Google nu știu tehnologia specifică, dar eu știu că Google îți citește mintea. Îți citește mintea. Nu, dar tu cum intri pe Minecraft-ul ăla? Ăsta-i tu filmezi? Da. Google îți citește mintea. Ai tot ce știu. Nu știu prin tehnologii, nu știu ce tehnologii folosesc pentru asta. Eu știu. Gagici.ro. Taci-mi gură. Încep să zic ceva serios și tu nu vrei să fii serios. Eu cred că ei folosesc o tehnologie de la guvernul chinez să-ți citească mintea. Adică TikTok. Dar cum a fost dovedit în clipul meu de mai devreme despre Adam și Eva fiind negri. S-a ghicit că vreau să caut oameni negri cu sindroma Down, dar ghicit fix, a ghicit direct. Și aia mă face extraordinar de suspicios. Și am luat niște dovezi de la un om care eu cunosc. Și, păi nu sunt cei mai bune dovezi, dar eu tot le cred. Și era băiete, dar era o tehnologie de citit mintea făcut de băieții de la TikTok și de la Google. Am zis eu că TikTok. Am avut dreptate. Stați în gură. Și da, citește mintea, dar ce mă cenzurează Google? Pe YouTube mi-a dat jos comentarii, mi-a dezactivat comentariile de la clipul clipul meu despre Adam și Eva fiind negri, care eu n-am făcut, care eu nu l-am dezactivat. A făcut Google aia, a făcut-o YouTube și YouTube este al lui Google. Și fac. Da, YouTube este al lui Google. Hai să încerc aici la geometrie. La la nivel foarte greu. Da, că oameni care sunt tâmpiți și nu fac opiniile lor și se duc să văd care e opinia lui ceilalți înainte să aibă opinia lor. Google încerca să facă oameni de aia să nu creadă teoria prin stingând comentariile care poate au fi pozitive, ei încep să ne cenzurează. Uite, să luptăm contra Google. Noi trebuie să omorâm Google. Google ne cenzurează. Asta e de ce eu folosesc Firefox. Da. Asta e de ce folosesc Firefox. Pentru că, nu pentru că sunt pe Windows 7 și aia e singura chestie care merge pe asta. Eu folosesc Firefox să fiu contra Google, să nu mai folosești Chrome, nu știu, ala de KitKat și ala de să nu cumperi Chromebook, doar să le furi din magazine, să-i dai 0 bani lui Google. Să nu folosești, dacă cu Chromebook-ul ăla să nu folosești
operating systemul lor și da, să nu folosești orice de la Google, să nu iei un Android, să iei un telefon de Linux, de Ubuntu și practic ideea principală este că trebuie să distrugem Google. Da, corect. Dar fără Google n-am ști cum să luăm toate arșimaturile pe cookie clicker. Poți să folosești Bing. Sau Chrome. Chrome e de la Google, tâmpitule. Google Maps? Ți de alturi, tâmpitule. Ok. Trist, dar adevărat. Mai ai vreun argument pentru domnul Google? Care? Shut down in many countries because we don't need it. We have a lot of more things we do in our life. Să folosești Firefox. Da, asta ajută enorm. Să cumperi Firefox telefon în loc de un Android. Normal să cumperi, să nu cumperi Huawei, că ei sunt răspuns. Da, Huawei S-a terminat înregistrarea, bă, pulă. Nu mai spațiu? Na, că... Bă, da chiar, Petru? Bă, Petru? Da chiar tu după ce le postezi le ștergi ca să mai ai spațiu? Da. A, foarte bine, că așa fac și eu. Da, mă gândesc să am spațiu. Deci sub să nu te vezi. Faci partea a doua? Sub... Nu știu. Să sau sfârșit. O țâță de vată. You are true that you are batch, lasagne, batch, Petru? Batch, lasagne. Nu vreau să fac o filmare. X este aici. Vom încerca să facem acest level imposibil. Dar nu știu, mi este un pic greu să. Și am dat pe hitbox-uri și pe ăsta care îmi dă checkpoint-uri. Dar nu mă descurc la... Trebuie să termin filmarea. Nu te descurci, agagici. Da, bine. Nu te descurci să faci agagici? Da, nu mă descurc să am cu filmare. Ok, ce că cumva a început înregistrarea, da, Google a încercat să mă cenzurează, dar n-a mers. N-a mers. A continuat înregistrarea. Google încerc să mă cenzureze, dar nu merge. Vă spânzurile, nu vă văd. Vă fac așa. Fac așa. Google, moarte la tine, Google, să nu folosești moarte la Google, să nu folosești Bing, dar nu prea știu cum să folosesc Bing sau Firefox. Să omori Google. Google e ultimul căcat. Facem o armată de Google de căcat. Să omori Google. Da. Să omori Google. True. Să omori Google. Să folosești Bing, să folosești Firefox, să folosești alte map-uri, să nu cumperi un Android sau iPhone, să nu cumperi de la chinezi, să nu folosești TikTok, nu te duci în China, să omori pe Xi Jinping. Dacă tot te duci în China, în acest videoclip o să mănânc 5 căcaturi care am mâncat un castravete care mă arată ca un căcat gigantic delicios. Da.